frumos, s-a urcat până aici sus. S-a ajutat acolo pe craca și a mâncat. Pe urmă, când a încercat să schimbe traseul să ia roată, a încercat să se urce pe aici, s-a agățat de creștilea și a rupat. Vă salut și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi facem un video un pic mai diferit. Am venit ca să ajut un prieten. Are de reparat niște gard la grădina de la munte. Pentru că în ultimele nopți a venit ursul, l-a vizitat ursul, din păcate. Și trebuie să vedem ce s-a întâmplat, ca zilele viitoare să revenim cu scânturi, cu tot ce e nevoie, cuie, holșuruburi, să-l reparăm. Noi deja am urcat, o să vedeți tot clipul dinainte. Ne-am întâlnit și cu ursul, așa că rămâneți cu mine până la final. Azi culegem câteva roșii, o să mergem imediat și la castraveți pentru a lua cu noi. Azi vom merge undeva pe munte, m-a rugat un prieten să-l însoțesc pentru că are probleme cu un urs. Și trebuie să mergem să vedem ce a stricat. El are gard făcut la grădină, pe munte, și trebuie să vedem exact unde s-a stricat, ce a stricat, să mergem să reparăm săptămâna viitoare. De aceea luăm niște roșii, castraveți, ceva la noi, că o să stăm câteva ore și avem nevoie să mâncăm ceva. Ne-am luat câteva provizii, mai avem câte ceva, o șuncă, o brânză și mergem pe munte. Haideți cu mine că o să ne aștepte o călătorie destul de interesantă și frumoasă. Sper să nu vedem ursul astăzi. Că am văzut și ursul. Mă iau ușor cu mine. Sper să-l ocolim. În zona asta a fost ursul, dar cred că s-a speriat de noi și a plecat. Noi ne continuăm drumul și sperăm să ne întâlnim cu el. Ai văzut cum a făcut? Decât am mușcat în muche, s-a ridicat și a fost scurt. S-a dus în ea. A făcut un pic. E un pic fricos. Cred că e mai frică de noi decât nouă de el. Că Am dat și 2 petarde pentru urs, că l-am întâlnit chiar cu el. știi ce e prost? Că noi chiar pe acolo trebuie să mergem. Hai să ocolim. Schimbăm un pic traseul de data aceasta și mergem mai departe, să ajungem la grădină. Neapărat. Așa că veneam pe aici singur. Stăteam până noapte târziu să văd urși niște. Și acum ieși de cum mai stau. Hai că am ajuns într-un final. Am ajuns unde voiam. Acum trebuie să luăm toată grădina la pas. Să vedem ce e stricat, ce nu e stricat. Să vedem ce se poate repara în următoarele zile. Mai avem un pic de mers. Să vedem tot gardul. Am ajuns la locul de joacă al ursului. Haideți să vă arăt. Se vede cum s-a tăvălit ursul. Toată iarba e aplecată. Și așa se numește și locul acesta. Se numește, cum ai zis? Valea Ursului. Se numește Poiana Ursului. Bănuiesc că acum am văzut de ce. Dar e foarte liniște. Deci o zonă foarte, foarte frumoasă. Aia lipsea acum și 3 și uscă.
Răzvane, pentru ce sunt puse bidoanele astea pe aici? Iau pus ca să știu eu. Vine, se lovă și de ele, gălăgie. Face gălăgie, nu? Da. Când am cosit aici nu era așa. Mistreți. Urme de mistreți. Deci pe lângă urs avem și mistreți în grădină. Când am cosit aici nu era așa. Până unde aveți? Până unde e micul ăla mic. Și până acolo unde e. Gen cât de cosit aproximativ, nu? Da. Am ajuns unde ne-am propus. Am fost la grădină, ne-am uitat la gard, am văzut de ce avem nevoie și săptămâna viitoare, după weekend, o să revenim pentru a-l repara. Acum voiam să și mâncăm aici, că au trecut câteva ore de când am plecat, dar ursul ne-a stricat planul. Și din această cauză nu o să mai punem masa, pentru că e prea periculos. O să simtă miros de mâncare și nu o să fie în regulă. Așa că coborâm un pic și în altă grădină mai jos, unde trebuie să ajungem, trecem de fapt prin ea, o să mâncăm un pic. Nu, aici a rămas, nu glumă. Am venit frumos, s-a urcat până aici sus. S-a ajuns acolo pe cracaia și a mâncat. Pe urmă, când a încercat să schimbe traseul să ia roată, a încercat să se urce pe aici, s-a agățat de creștilea și le-a rupt. Dacă e rupt tot ăsta. Am ajuns și la grădina mai de lângă casă, să vedem exact, fășiară de fapt, că nu mințim. Prunii aceștia sunt rupți de urs și după acest urs trebuie să reparăm noi. Și aici și la grădina de pe munte. Măcar scoate buturile, știi? Da. Am ajuns la finalul clipului. Noi voiam să și mâncăm astăzi, să vă prezint și o mică masă, dar din cauza ursului, pentru că ne-am întâlnit cu el de vreo 3 ori, am hotărât să nu mai mâncăm nimic, să nu mai punem masa, pentru că e destul de periculos. Nu vrem să atragem animalele sălbatice. Pare rău că n-am putut să mâncăm, mi-e foame de mor, dar suntem plecați dimineața de fapt, acum e ceasul 7, 7:30 aproape, și trebuie să punem masa. Cam acesta a fost clipul. Este un clip puțin diferit, un pic mai lung, cred că o să iasă, dar destul de interesant. Pentru mine a fost foarte palpitant, dar bine că ne-am întors sănătoși, bine. Vor urma multe rețete și o să mai introducem și câteva clipuri diferite ca să ne mai relaxăm la o plimbare sau la altceva. Până data viitoare, abonați-vă la canal, apăsați butonul de like și ne vedem la următoarele clipuri. La revedere! Prelungim un pic clipul de astăzi. Am ajuns acasă și am fost întâmpinați cu sarmale. Dacă noi n-am avut timp să mâncăm, pentru că ursul nu ne-a lăsat, am venit să mâncăm câteva sarmale. Sunt extraordinar de bune, trebuie să iau și eu neapărat rețeta să o facem și noi pe canal. Punem un pic de smântână peste ele. Punem separat un pic. Lăsăm aici că poate mai vrea cineva. Și le mâncăm, sincer, după toată experiența aceasta, abia așteptam să mănânc. Foarte tensionată, foarte interesantă, plină de suspans, dar fericiți că am scăpat cu bine. Vă urez o săptămână minunată și ne vedem data viitoare. La revedere!